Și Victor Pițurcă trece prin momente dificile, nu are probleme de sănătate, ci cu fosta amantă. Femeia care i-ar fi fost alături în secret 15 ani vrea ca fosta gloria Stelei să admită că este tatăl fiului ei. Detalii picante ale presupusei relații de dragoste au ieșit la iveală. Fosta balerină spune că selecționerul i-a cumpărat un apartament și o mașină de lux, ba chiar i-a promis la un moment dat că va recunoaște copilul. În duel cu Soler, iată-l pe Pițurcă! Gol! Cu mulți ani în urmă, cu ajutorul lui Pițurcă, România învingea Spania. Acum pare să fi înscris la poarta greșită. Totul a început acum 17 ani, când Victor Pițurcă și Victoria Blochina s-au întâlnit. Asta spune fosta balerină în actul depus în instanță. Începând cu anul 1995, între Victoria Blochina și Părât s-a legat o frumoasă poveste de dragoste, ce a durat mai bine de 15 ani. Poveste ce a devenit o realitate frecvent amintită de presa scrisă, datorită notorietății Părâtului în viața publică. În urmă cu 4 ani, Vica lui Piții, așa cum a etichetat-o presa, aducea pe lume un băiețel. Centrare bună a lui Iovan, cap Pițurcă, gol! Deși nu l-a recunoscut niciodată, în presă au apărut fotografii care îl înfățișează alături de micuț. Detaliile picante nu se opresc aici. Ziua de 8 august 2006 a rămas memorabilă în mintea și sufletul mamei, deoarece Părâtul a organizat o petrecere de ziua de naștere a acesteia la Intercontinental Casino, eveniment la care au participat mai mulți prieteni apropiați ai cuplului. Ba mai mult, deși nu i-a oferit numele său, micuțului nu i-a lipsit nimic. I-ar fi dăruit Victoriei un apartament de lux și o mașină de teren pe măsură. Însă anul trecut, Piții pare că și-a încheiat mandatul de sponsor. Astăzi ne aflăm în postura în care minorul nu și-a văzut tatăl de luni de zile, singurul sentiment afișat de către Părât fiind cel de indiferență și uitare. Prima înfățișare la proces va fi pe 2 februarie. Selecționerul nu a putut fi contactat pentru a comenta situația. Victor Pițurcă este căsătorit și are 2 copii recunoscuți oficial.